răspuiți, de acum hai să fim uniți, căci vrut a Dumnezeu cel Sfânt să stăpânim acest pământ. Deci tu, române, nu uita de neamul tău, de țara ta. După intervenția doamnei o să închidem și vă mulțumesc frumos. 2 minute, vă rog, dacă se poate. Mulțumesc mult. Bună ziua! Bună ziua tuturor! Mulțumesc pentru invitație. Eu vin din zona civilă, reprezint un grup de români responsabili care au ca antet Noi românii vrem pace și aș vrea să mă refer la această lege care... Noi avem nevoie de această lege de securitate cibernetică, dar care să nu se îndrepte împotriva poporului nostru. În toată istoria asta de 33 de ani am văzut că nu avem voie să facem ONG-uri cu numele românesc, românist și așa mai departe. Legea noastră anti-românism a fost respinsă de vreo 2 ori până acum la nivelul guvernamental și presupunând că sunt aici printre români, vă rog să aveți în vedere prioritatea securității românului și a fiecărui separat. Eu personal am avut parte de astfel de atacuri cibernetice, deci la SensiBlue, de exemplu, am făcut o plată și mi-a venit plata ca fiind luată nu de SensiBlue, ci de Night Club Pussycat, o firmă de sexy club. Am avut discuții acasă cum am dat eu 6 milioane la Night Club Pussycat. Și, de asemenea, cu privire la securitatea cibernetică, se pune problema și alegerilor, pentru că la alegeri acum nu se mai face fraudarea scriptică, ci printr-un program care se numește inteligența artificială, unde se stabilesc coeficienții din total prezență și atunci noi jucăm alba-neagră de câte ori mergem la alegeri. Mai sunt și alte aspecte, furtul de identitate care este foarte grav și se aplică în continuare și furturile bancare. Tot prin sistemul cibernetic, limba română permite oricui ca să spargă un sistem bancar sau ca să fure furtul de identitate. Am participat la o dezbatere chiar în cadrul poliției. Sunt deja sesizări depuse peste tot, dar arhivate. Deci aceste aspecte ar trebui luate în considerare, pentru că securitatea cibernetică națională include securitatea poporului și a fiecărui membru român. Vă mulțumesc mult pentru atenție.